Vă salut! Dacă vă amintiți acest video în care am explicat echipamentele și am făcut necesarul pentru un acvariu de apă dulce, ar fi bine să revizitați, după care să vizualizați acest video, deoarece azi o să reluăm tema și vom vorbi despre necesarul pentru un nano-acvariu marin, adică ce avem nevoie pentru a seta cu succes un mic acvariu cu apă sărată. Nu o să discutăm metoda prin care trebuie amenajat și început un acvariu cu apă sărată, deoarece este tema altui video, ci voi prezenta doar echipamentele necesare. Dacă în cazul acvariilor de apă dulce, 100 de litri de apă tinde deja către un acvariu mediu, în lumea minunată al acvaristicii marine, acesta este doar un nano-acvariu. Este important de precizat că echipamentele prezentate se referă în mare parte la amenajarea unui nano-acvariu marin. Pentru acvarii mai mari o să avem nevoie de mult mai multe echipamente și costurile o să crească foarte mult. Opiniile legate de echipamentele prezentate sunt împărțite, deoarece unii nu cred că se poate gestiona un acvariu marin doar cu atâta echipament și costuri minime, însă practica o spune altfel. Sunt suficiente exemple pe grupurile de reeferi, iar un acvariu extrem de frumos luat de pildă este cel al colegului Bogdan Borta, pe care îl consider cel mai frumos nano-acvariu marin în momentul de față de la noi din țară. Dați-i o medalie în comentarii. În prima parte o să prezint echipamentele absolut necesare, iar către final o să prezint echipamentele adiționale în cazul în care vrem să găzduim și corali. Dacă sunteți gata, să-i dăm drumul! Categoric avem nevoie de un acvariu. Acvariul ideal pentru un nano cu apă sărată ar trebui să fie în jur de 50-100 de litri, însă se pot realiza și picorifuri în acvarii mai mici. Nu trebuie să ne facem griji în privința acvariului, deoarece orice acvariu de apă dulce se poate folosi ca și acvariu marin. Ca de obicei, recomand acvariile din sticlă ultra clară, deoarece crește semnificativ vizibilitatea în lumea colorată din acvariu. Recomand lipirea unei folii negre pe spatele acvariului, deoarece creează un contrast deosebit cu pietrele de culoare deschisă și restul de vietăți colorate. Pentru că vietățile marine sunt extrem de sensibile, este absolut necesar să pornim cu apă chioară la prepararea apei în acvariu. Filtrul de osmoză inversă se leagă la un robinet sau la instalația de apă potabilă și filtrează apa astfel încât să rămână o apă fără minerale, fără reziduri, H2O pur. Astfel ne putem asigura că nu introducem în acvariu minerale sau alte chimicale, ci doar molecule de apă. Distilarea apei are același rezultat, doar că procedeul este diferit. Această apă dulce pură se folosește și la completarea apei evaporate din acvariu.
Pentru a crea condițiile din mare sau ocean, avem nevoie de sare specială de mare, cu săruri și minerale echilibrate, special destinată pentru acvarii marine. În niciun caz nu se folosește sarea de masă, chiar dacă ea este produsă din sare de mare. Sarea marină se amestecă cu apa osmozată invers, conform rețetelor de pe ambalaj, pentru a rezulta o salinitate dorită, care este în jur de 1,025 și se prepară în prealabil, se mixează până la o dizolvare completă înainte de introducerea în acvariu. Se folosește pentru a măsura salinitatea apei după preparare sau salinitatea apei din acvariu. Refractometrul este mult mai scump, dar ceva mai ușor de folosit, însă necesită calibrare periodică, deoarece se decalibrează destul de ușor. Aici se împart cel mai des opiniile. Unii spun că nu se poate menține un acvariu marin doar cu un sump, alții dau exemplu diferit. Alături de câțiva colegi, am demonstrat că se poate ține un acvariu marin și cu filtru extern, însă este destul de important ca filtrul să fie unul extern de o capacitate semnificativă, cu material filtrant de calitate. Ca și material filtrant de calitate, mă refer ca exemplu la Sicam Matrix sau alte materiale super poroase. Nu se contestă nici ideea de filtre interne dacă există o cantitate semnificativă de piatră de recif în acvariu și vom mai referi la acest aspect în cele ce urmează. Trebuie însă avut grijă ca filtrul intern să fie destinat special și pentru acvarii cu apă sărată. Pompa de valuri, în contrast cu numele ei, este necesar pentru a crea curenți în apă. Este de preferat o pompă de valuri ajustabilă, care creează curenți de putere și intervale variabile, imitând curenții oceanelor. Pompele de valuri, de obicei, au o parte care se atașează în interiorul acvariului și un controller care se poate atașa pe mobilă sau în alte zone accesibile. În comparație cu lămpile acvariilor de apă dulce, majoritatea lămpilor destinate pentru acvariile marine o să aibă o lumină mult mai albăstruie. Pentru acvariile care găzduiesc doar pești, nu este atât de important, însă pentru acvariile care conțin și corali este foarte important acest spectru special albăstrui pentru colorarea și creșterea coralilor. Dacă găzduim doar pești, o lampă destinată ieftină și un temporizator o să fie arhi-suficient, însă pentru corali merită să investim în ceva mai calitativ, precum lămpile cu LED, care au temporizator inclus și aplicație pentru gestionarea spectrului. Dacă la un acvariu de apă dulce, încălzitorul era un echipament opțional, în acvariile cu apă sărată, temperatura apei trebuie să rămână cât se poate de constantă, în jur de 25 de grade, astfel încălzitorul fiind un echipament absolut necesar. Viețuitoarele marine sunt foarte sensibile la schimbările de temperatură. Substratul și piatra de recif nu are doar un rol estetic, ci are un rol foarte important în acvariu, acela de a filtra biologic apa.
În cazul în care avem piatră de recif de o porozitate și calitate foarte bună, putem să renunțăm cu grijă la filtrul extern și să ne bazăm doar pe filtrul intern și mentenanța regulată. Substratul trebuie să fie un substrat destinat pentru acvarii marine, precum aragonitul, iar piatra, specială din oceane și măr, piatră vie, piatră uscată sau piatră sintetică destinată acvariilor marine. Despre tipurile de piatră, probabil o să mai discutăm într-un episod în viitor. Ca să putem să așezăm și să ascundem anumite cabluri și echipamente, avem nevoie de o mobilă. Trebuie însă avut grijă ca mobila să se împace cu petele de apă sărată. Mobila melaminată este ideală în acest caz. Probabil că peștii de apă sărată sunt cei mai frumoși pești colorați din comerț. Prețul lor per bucată este semnificativ mai mare decât cel al peștilor de apă dulce, însă majoritatea acestor pești trăiesc singuri sau în pereche și o să crească mai mari ca majoritatea speciilor de apă dulce. Un nanoacvariu marin poate să găzduiască 3-5 pești de dimensiuni mici. Nu ar trebui să o spun, dar în acvariile marine se găzduiesc doar specii de pești din mări și oceane, exclus orice specie de apă dulce, iar speciile de pești marini nu se găzduiesc doar în apă sărată, preparată cu sare marină la valori ideale și nu o să supraviețuiască în apă dulce. Hrana pentru peștii marini este special concepută și diferită de cea a peștilor de apă dulce, însă sunt produse care se pot folosi pentru ambele specii. Ok, astea fiind cele necesare pentru un acvariu marin doar cu pești. În cele ce urmează o să facem necesarul pentru cazul în care vrem să găzduim și corali. Aceste animale minunate sunt ce? Da, coralii fac parte din regnul Animalia și sunt niște animale nevertebrate. În opinia mea, acestea sunt cele mai interesante, colorate și stranii animale. Există mai multe categorii de corali, însă recomandarea pentru un nanoacvariu marin sunt coralii moi de tip LPS. Acești corali nu cresc foarte mari, sunt extrem de colorați și diferiți, nu necesită condiții foarte stricte, deci sunt mai ușor de întreținut. Dacă decidem să ținem și corali, o să mai avem nevoie și de următoarele. În cazul în care avem corali, aceștia o să-și formeze scheletul din mineralele din apă, iar aceste minerale trebuie reintroduse zilnic pentru a nu dezechilibra chimia apei. Sunt diferite rețete de minerale de la diferiți producători în formă de prafuri sau lichide. Mineralele trebuie introduse zilnic în cantitatea în care ele sunt consumate. Unii corali necesită atenție mai specială și trebuie hrăniți, însă nu este cazul majorității. În cazul în care trebuie hrăniți coralii,
avem nevoie de mâncare specială pentru corali, care se adaugă aproape de gura coralului cu o pipetă. Majoritatea coralilor o să se bucure dacă introducem diferite vitamine și o să se coloreze mai vibrant, o să crească mai rapid. Chiar dacă la acvariile de apă dulce nu am amintit de testele de apă, deoarece se poate gestiona calitatea apei într-un interval de valori foarte mari, la apa sărată nu este deloc așa. Schimbări minore în valorile apei pot cauza probleme sau decese. Dacă avem corali, valorile apei se vor schimba și trebuie să măsurăm aceste schimbări pentru a putea reintroduce acele minerale. În principal, în cazul în care avem corali, este important testul KH, testul de calciu și magneziu. Aceste teste diferă de la cele de apă dulce prin scara de măsurare, deoarece măsoară schimbări valorice de ordinul zecimilor. În cazul acvariilor cu pești este important testul de nitrați și fosfați, dar cu o hrănire atentă și cu un schimb regulat de apă nu ar trebui să ne facem griji pentru aceste valori. Echipamentul de mentenanță este aproape identic cu cel al unui acvariu de apă dulce. Avem nevoie de o găleată destul de mare pentru a prepara circa 10-20% din volumul acvariului cu apă nouă, un alt încălzitor pentru a aduce temperatura apei de schimb la valoarea celui din acvariu, un răzuitor care se poate folosi și în apă sărată fără să se oxideze, un aspirator de substrat, soluții pentru geamuri și o lavetă din microfibră. Mulți reeferi, adică hobbyiști din lumea acvariilor marine, nu o să fie de acord cu schimburile de apă săptămânale și o să țină că este nevoie de un sump în orice caz, cu echipamente adiționale. Dar reeferii sunt oameni foarte confortabili, care mai bine investesc în echipamente decât să facă mentenanță săptămânală. Important este de reținut că acvariile marine sunt mult mai sensibile la orice schimbare minoră, astfel orice reglaj sau introducere de echipament sau adiție trebuie făcută cu grijă și răbdare. Este foarte interesant că o lume atât de lentă este atât de sensibilă. Acestea au fost cele mai importante produse de considerat la setarea unui nanoacvariu marin cu sau fără corali. Dacă ați ajuns până aici, eu vă mulțumesc pentru vizualizare. Sper că aceste informații v-au fost de folos și v-au lansat în lumea minunată al acvaristicii marine. Nu uitați să dați un like și dacă nu sunteți încă abonat, apăsați pe butonul de abonare, subscribe și clopoțel ca să prindeți următoarele episoade. Eu vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături de mine și până data viitoare, țineți-vă mânecile sărate!